Bună ziua! Numele meu este Lucrina Ștefănescu, sunt cercetător la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, la Institutul de Cercetări pentru Sustenabilitate și Managementul Dezastrelor, din cadrul Facultății de Știință și Ingineria Mediului. În continuare vă prezint rezultatele proiectului de cercetare intitulat Riscurile de mediu din zone miniere, corelarea evaluărilor de specialitate cu reprezentările sociale pentru o comunicare mai eficientă a riscului. Prin acest proiect am intenționat să analizăm percepția unor comunități miniere și modul în care acestea își reprezintă riscurile de mediu la care sunt expuse. Proiectul nostru s-a axat pe 3 areale miniere din Munții Apuseni, care, din punct de vedere administrativ, includ 3 orașe și 5 comune, toate situate în județul Alba. Cele 3 orașe sunt Baia de Arieș, Zlatna și Abrud, iar cele 5 comune sunt Roșia Montană, Bucium, Lupșa, Bistra și Almașu Mare. Au fost identificate 4 mari categorii de actori: autorități centrale, autorități locale, întreprinderi miniere și populația locală. Proiectul nostru s-a concentrat pe această ultimă categorie de actori, populația locală. Pe parcursul celor 2 ani de implementare a proiectului, echipa de cercetare a realizat 39 de interviuri cu reprezentanți ai autorităților locale și ai comunităților, precum și 292 de chestionare cu populația locală. În urma cercetărilor în teren, s-au evidențiat câteva concluzii majore. Prima dintre acestea este aceea că riscurile de mediu legate de minerit nu reprezintă un subiect de interes pentru locuitorii zonelor miniere studiate. Problema riscurilor de mediu și a poluării este minimizată mai ales în raport cu alte probleme ale zonei, cum ar fi depopularea, sărăcia și șomajul. Activitățile miniere de exploatare și prelucrare sunt percepute de către participanții la studiu ca aparținând trecutului și, în consecință, riscurile rezultate în urma lor nu sunt considerate a mai fi actuale, afirmația "nu mai este minerit, nu mai există poluare" fiind una des întâlnită printre localnici. O a doua concluzie este aceea că în zona în care mineritul încă mai este practicat, și anume în cariera Roșia Poieni, ideea de risc este mai prezentă, dar persoanele intervievate reclamă lipsa unor informații precise cu privire la amploarea riscurilor la care sunt expuse comunitățile din care fac parte. O a treia concluzie este că riscurile de mediu legate de minerit sunt percepute ca fiind mai grave, mai ales dacă sunt asociate cu riscuri naturale, în special vituri și inundații. O a patra concluzie este faptul că sursa incontestabilă de poluare în zonele studiate este considerată a fi activitatea umană, mai precis gunoaiele aruncate pe câmp sau în ape și dejecțiile deversate direct în apele curgătoare, în special în Arieș. Poluarea cauzată de activitatea domestică umană este de departe considerată mai gravă decât cea rezultată în urma activităților miniere din trecut sau prezent, ceea ce confirmă faptul că dacă poluarea industrială nu lasă urme vizibile, ea nu este luată în considerare, iar riscurile rămân reduse în percepția localnicilor. Reprezentarea slabă și adesea eronată a riscurilor miniere din zonă implică vulnerabilitatea comunităților la aceste riscuri. Cei expuși la riscuri de mediu trebuie să conștientizeze prezența acestora, să știe cum să se protejeze cel mai bine în caz de accident sau poluare. În același timp, aceștia trebuie să conștientizeze că reprezintă o voce puternică într-o societate conștientă tot mai mult de existența riscului. Acest proiect, pe lângă componenta de cercetare pe care a implicat-o, se încadrează în strategia Universității Babeș-Bolyai de a oferi servicii pentru comunitate și de a folosi rezultatele cercetărilor în beneficiul societății. Astfel, unul dintre produsele proiectului este un plan de comunicare a riscurilor, adresat în special autorităților, în care sunt prezentate îngrijorările comunităților studiate cu privire la mediu și poluare. Acest plan a fost realizat în vederea abordării îngrijorărilor exprimate de populație și conține tipuri de mesaje cheie și modalități eficiente de diseminare a informațiilor în vederea unei mai bune comunicări a riscurilor de mediu.
Am identificat câteva teme de interes pentru comunitate privind riscurile de mediu asociate mineritului, precum și nevoia de cunoaștere a populației, cu toate că, așa cum spuneam, problema riscurilor de mediu și a poluării este minimizată în raport cu alte probleme ale zonei. Aceste teme ne impulsionează să continuăm cercetările pentru abordarea lor în cadrul unor studii viitoare, în care să implicăm mai activ membrii comunității și autoritățile locale, pentru că problema unui mediu curat și nepoluat ne privește pe toți. Pentru a studia această realitate complexă, am întrunit o echipă de cercetare multidisciplinară, reunind cercetători din domeniile sociologie, știința mediului, geografie și jurnalism. Pentru mai multe informații despre rezultatele obținute în cadrul proiectului și pentru a consulta planul de comunicare a riscurilor, puteți accesa pagina web a proiectului nostru. Vă mulțumesc pentru atenție!